Speed SLG Remix Situații nasoale, a renunțat de mult la oale, dar renunță greu la soare. Nu lasă loc de porfenul să danseze. Dacă pasul nu ajută să fii prezent, așa că bagă DJ și strigă bâi, bâi. Dacă totul arde gen prins, atunci să facă striptease. Și bagă mare premier, o admiră cu plăcere până și jointul din scrivier. Pare să n-aibă rețineri sau sentimente, perimuri de mente se joacă și toarnă condimente. Toți băieții cu ochii pe ea, cine a pus căciuma în drum a știut exact ce vrea. Grupul e în delir, ringul e plin, cine mai face la fel ca noi, sângele cald de la tine.